MCs, grafări, beatboy, DJ reprezintă ars urbana, îți dau artă câtă vrei. Stafful bagă play, jurul e ok, hai pune mâna pe spray, microfon sau vinil. O te faci windmill, pregătește-te de impar. Stata foc la fitil, decorul e bombă, beton sau mișto. Ars urbana stare în aer, toată lumea strică yo, wow. Uite din nou, un excelent skateboard pe fret face kickflip sau backside. Oricum rămâne mistici în site. Te întreb de ce? Pentru că DC nu automobile, ars urbana e răspunsul, hai zi tare și susține. Odată cu mine, ridic o mână sus pentru underground, pentru arta subterană, tatuaje și sound.